Salutare internet și bine v-am regăsit cu bine, Alex pe motor aici și vreau cu mine la prima tură astăzi când o să duc pe Bela pe autostradă. Astăzi avem 16 grade minunate, parcă nu vine să cred, am crezut că nu mai vine odată primăvara, deși suntem în, cred că 29 ianuarie, ceva de genul ăsta. Eu sunt pauza de masă, la pauză de masă prelungită, chiar așa frumos afară și am zis că nu se poate, mă scuzați, vă rog domnilor colegi, dar eu trebuie să ies 2 ore cu motocicleta. Și da, mi-am luat o pauză de masă prelungită ca să o scot pe Bela o tură și m-am gândit la ce tură să o scot, unde să merg, ce să fac, ce să văd interesant. Așa că nu o să văd nimic interesant. Astăzi o să conduc, dar o să merg cu Bela pe autostradă. De aici, de la ieșirea din Cluj-Napoca, mergem spre Gilău și o să ne suim pe autostradă în direcția Turda. Deci nu o să mergem foarte mult, vreo 60 de km, o oră și un pic. Cred că tot circuitul, 60 de km, o oră și un pic. Și vedem cum se simte Bela și cum mă simt eu cu Bela pe autostradă. Dar o singură chestie înainte de a ne sui propriu zis. Trebuiască să trag pe dreapta, să-mi pun ochelarii de soare, că deja e puternic soare, în loc că am ochelarii la mine. Și pe lângă asta o să trebuiască să-mi, nu știu dacă vedeți, depresurizez un pic roțile, că au, cum s-a încălzit afară și aveam presiune în ele date pentru vreme friguroasă, mi-a crescut presiunea în ele peste limita recomandată, care la mine e 2,5 și respectiv 2,9. Nu o să vă țin cu mine pentru că sigur nu o să auziți voi nici tare multe și nici nu o să vedeți tare multe la viteză de autostradă, oricum nu pot să merg foarte tare pentru că motorul este încă în rondaj, aia e clar. Și după aia o să povestim și o să vă povestesc vouă cum se simte Bela pe autostradă dacă ne dăm noi jos. Bun. Nu mai am camera încă pe ghidon, o să o montez. De-aia nu mă vedeți din față, îmi pare rău dacă vă deranjează că lipsește camera din față, vă înțeleg perfect, dar încă n-am știut cum să o pun de geantă. Încă fac calcule acolo. Hai, un pic numai, să depresurizăm fața și plecăm. Aoleu, nu știu dacă vedeți. Am și calcul și ochelari și bineînțeles că mi-a respirat tot ochelari și mi s-a burit instant. Așa. Și onboard computer, trip computer, tire pressure. Vedeți? Spec 2,5, spec 2,9. Pac, pac, perfect. Na, așa să rămână. Mamă, ce zi minunată! De o plimbare. Liber dreapta, liber stânga, de fapt. Wow, wow, wow. Ce tiruleț, cu ce viteză veneam. Bun. Minunat. No, hai să mergem. Închid viziera, deci cum ziceam, ne suim imediat pe autostradă aici la Gilău și o să luăm în direcția Turdei, municipiului Turda. Hai. Apă, paie și bătaie și asfalt uscat. Ce bine că mi-am luat ochelari de soare. Acum îmi dau seama, nu m-am gândit la asta, a fost pur și simplu un noroc, dar simplu fapt că acum o să merg cu soarele în față. Și bine că m-am gândit că dacă mă prindea pe aici o nevăzare de astea, o nevăzută de asta, sau un soarele din față să nu văd nimic, era cam nasol. Și asta este, doamnelor și domnilor, ne suim acum pe autostradă, așa pe scurt, înainte să mă duc și să opresc filmarea pe care o vedeți voi, v-am zis, o să continuăm mai încolo când o să am ocazia să merg mai încetul și să ne înțelegem mai bine. Cum mi-am setat motorul și cum o să merg. Mi-am ridicat parbrizul, am un pic de încălzire în șa și în manșoane pornite, e un pic suficient și ce o să fac acum, în momentul următor, o să pornesc cruise controlul adaptiv. Da? Vedeți că mi-a apărut ceva on board aici. Și o să îl pun pe 93 la oră și e suficient. Pentru că motorul v-am zis că e în rodaj și o să las așa pe 93 la oră să meargă liniștit, fiind adaptiv. Dacă o să-mi apară ceva mașină în față, el o să încetinească, o să frâneze liniștit după cum e traficul și eu acum pot pur și simplu să merg liniștit și să mă concentrez la drum. Hai totul să dau un pic mai tare.
Ce face asta cu tirul? Se îngrămădește drumul. Hai să mă duc și eu un pic mai tare. Și gata. Ne vedem de acum la tur, da? Să vă povestesc cum a fost drumul. A few moments later. Uitați să vă dau acum un exemplu de cum funcționează cruise controlul ăsta adaptiv sau tempomatul adaptiv, cum vreți să spuneți. Vedeți, eu l-am setat pe 100 la oră și m-am apropiat de camionul din față, care merge cu 90 și ceva, și motocicleta îmi frânează singură, da? Ăsta e cruise controlul adaptiv. Eu am un radar în față care ajută motocicleta să se adapteze la viteza cu care se merge. Adică dacă am o mașină, eu am viteza setată pe 100 la oră, dar am în față o mașină care merge cu 90, singură va frâna și va păstra o distanță setată de mine. Acum nu se vede că nu am mașină în față și eu am setat momentan distanța maximă pe care o pot seta, e ceva de genul să țină 3 mașini distanță față de mine și mașina din față, da? Ea o să stea singură la 3 mașini distanță față de mine și nu se mașină, poate și motocicletă, vehiculul din față, practic. Celălalt avantaj e când ai radar în față, că ai o frânare de urgență singură, practic, în motocicleta sau mașina simte că vine cu viteză prea mare față de vehiculul din față sau vehiculul din față a frânat de urgență și ea o să frâneze singură de urgență și o să te notifice. Și dacă aveți nelămuriri în punctul ăsta, ok, cum e cu frânarea și accelerația, funcționează exact ca de obicei. Eu chiar dacă acum am ăsta pus pe 100, pot să și accelerez de mână și accelerația va funcționa normal. E valabil și pentru frânat. Eu acum îl țin, deși e pus pe 100, îl țin la, vedeți, 105 din accelerație de mână. Dacă îi dau drumul, el o să coboare singur până la 100 și o să rămân acolo. Și bineînțeles, dacă vreau să frânez, e absolut normal, frânez și singura diferență e la frânat, când frânez, el o să se și deactiveze, da? O să se deactiveze pilotul adaptiv, ACC-ul ăsta, Adaptive Cruise Control. Păi, dragilor, cam asta a fost cu autostrada. Acum ne-am dat jos din tur, dar uitați ce frumos să văd cheile puse acolo în față. Ia stai să treacă ăștia doi, să fac un zoom superb, deci așa o zi minunată. 17 grade la tur, deci nici nu știu ce pot să-mi doresc mai mult de la viață decât să mă fi echipat corespunzător, pentru că, după cum vedeți, eu sunt geacă de piele, că nu am ieșit pregătit de primul drum de autostradă. La asta m-am gândit pur și simplu după ce am plecat de acasă, când eram, bineînțeles, deja echipat. Da, nu nimica, n-a făcut foarte mare frig, m-a ajutat mult încălzirile. Geaca asta e cât de cât ok, unde am simțit a fost la picioare ca blugi pe mine. Și na, blugi, vă dați seama că mi se lează chiar cel mai bine de vânt. Dar norocul meu că am avut atâta inspirație să-mi iau cizmulițe în loc să-mi iau Adidas și de motor. Pentru că, na, în cizme nu-mi intră vântul, în Adidas și mi intră pe la șiret. Dar, da, cam asta a fost cu autostrada. Salutare, coleg, cu cruiscuterul. Cam asta a fost cu autostrada. Ia să vedem, uitați, am un consum de 4,3%, l-am resetat la câteva minute după ce am intrat pe autostradă și am mers cu o viteză medie de 100-110, undeva între 100 și 110, că am tot schimbat între ele. Și cam asta e consumul la R1300 GS pe autostradă, dacă merge sub limita legală, da? Dacă merge spre 130, imaginez că ar fi fost undeva pe la vreo 5%, dacă vreți să faceți o idee. Cum mi s-a părut, că probabil sper că pentru asta sunteți aici, ați rămas până aici, da? Cum mă simți pe azi? Sincer, puteți să vă imaginați că mă simți super bine. Ce văd diferența față de 750-ul anterior? Că asta se simte mult mai bine pe vânt, da? Am simțit vântul lateral destul de puternic în unele locuri, dar am simțit motorul foarte stabil, ceea cu 750 GS nu se întâmpla. Când avea rafale mai puternice, într-adevăr, poate nu am avut astăzi rafale de aceeași intensitate, nu contest, dar ce rafale am avut astăzi, tot destul de puternice, cum le-am simțit eu, de pe motor. Motorul l-am simțit foarte stabil. În schimb, hai să opresc cruise controlul adaptiv, că nu mai am nevoie de aici de el, acum am dat seama că rămăsese încăpărit. Da? În schimb, motorul rămăsese foarte stabil, am simțit eu pe motor rafalele, da? Efectul lor l-am simțit asupra mea, nu asupra motocicletei, ceea ce pe motocicletele anterioare mai mici, mai ușurele, îl simțeam un pic mai puternic efectul. Da? Repet, deci simțeam mai puternic eu efectul și pe motociclete, nu numai pe mine, ca rider.
Acum l-am simțit doar pe mine, ca rider motocicleta, nu am simțit-o nicio secundă să fie afectat de vânt. Bun, și confort, deja am vreo 50 de kilometri de când am plecat de acasă, nu simt absolut nimic, stau bine, stau confortabil, poziția mea e confortabilă, simt clar că aș mai fi putut să fac asta, nu numai 50 de kilometri cât am mers astăzi de când am plecat de acasă. Nu pot să vă zic exact cât simt că aș mai putea merge, că nu e cazul să fac astfel de estimare și nici nu acum, dar simt că aș mai fi putut merge lejer încă o bucată bună. Acum poate 500 de kilometri, acum poate 300 de kilometri, acum poate 800 de kilometri, nu știu cât, dar în momentul de față nu am simțit nimic absolut incomun, nici la poziția mea, nici la cum se conduce, la cum stau pe motocicletă, m-am simțit super în siguranță pe ea. Bun, consum, confort, vânt, ce să vă mai zic? De cald v-am zis că în afară de pantaloni blugi nu am simțit frigul, mă ajută încălzirea manșoane și handguardurile astea înălțate ce le vedeți aici. Nu am simțit să-mi ajungă vânt la mâini, deși am mâneca destul de lărguță la geaca asta, nu am simțit să-mi intre vânt, nu m-a deranjat. La cap am simțit foarte puțin vânt la cască, dar e de așteptat pentru că, după cum știți, am o cască de adventure cu cozoroc. Cozorocul ăsta face așa ca o parașută, mai ales acum când e la începutul anului și unul dintre voi de aici de pe YouTube m-a învățat în comentarii că aerul când e mai rece e mai dens și de aia se simte mai tare la cască. Într-adevăr, l-am simțit un pic pe vârful căștii, nu încât să simt că îmi dereglează capul din mers, adică mi-l dă peste cap, cât de tare să ajute, deci simt că, sau presupun că mare parte din vânt deja e blocată de parbriză la înălțimea asta. După cum vedeți, sau nu vedeți, dar vă zic eu, parbrizul e reglat la înălțimea maximă. Cum am mai zis într-un clip anterior, înălțimea asta maximă a lui simt că e absolut suficientă pentru o persoană de 1,80 m. Ce să vă mai zic de putere? Nu are rost de astea specificațiile, le găsiți și pe net, părerea mea acum, nici nu le-am folosit la maxim, vă dați seama, nici nu-i cazul că nu merg eu să folosesc la maxim 150 de cai de putere pe motocicletă. Astăzi nici nu mi-am permis, pentru că v-am zis că motocicleta e în rodaj, când a fost cazul să mă întâlnesc cu ceva tiruri, mașini mari din urmă care mergeau cu limite de 90, le-am depășit fără absolut nicio problemă. Uite câte tancuri acolo, bă, băiat. Nice. Nu știu dacă le-ați văzut, dar ia, stai așa. Presc, uitați tancurile acolo. E așa un tren întreg. Așa, când a fost nevoie să depășesc, am depășit, nu am simțit să sughită. Vă dați seama, na. Cât o fie de greuță, dar tot 150 de cai este 150 de cai. Bun, altceva ce să mai zic. Motocicleta vine cu cauciucuri Anarchy Adventure. N-am simțit să am probleme cu ele pe autostradă. Chiar dacă știți sau nu știți, Anarchy Adventure sunt ceva de genul 80% asfalt, 20% off-road, deci nu sunt pur asfalt, dar nu am simțit să am nevoie de altceva mai mult, cel puțin la ritmul meu de mers pe autostradă și cum am mers astăzi. Ar fi fost drăguț să-mi pun și telefonul de navigație în suportă, ce mi l-am pus ăsta, măcar să văd că era o mașină de poliție la un moment dat cu un Ford Kuga ca meu, dar doar că pe alb, tras pe dreapta. Să fi văzut Waze-ul, again, nu prea e un risc pentru mine să merg mai mult de 130 pe autostradă ca să mă oprească poliția, dar e bine de știut, știți cum e. Mai bine să fie, să nu fie nevoie decât să fie nevoie și să nu fie. O să iau ceva aici, în afară de un telefon. Am acum un telefon nașpa, în suport ăsta de Pichina, ce l-am luat de pe AliExpress, o să-l pun temporar aici până mă hotărăsc dacă pun o unitate de CarPlay sau un GPS, o unitate GPS dedicată în locația asta, adică ce aș putea să iau un, cum îi zice, BMW Connected Navigator 6, ceva de genul ăsta. Cred că îți dă un Navigator 6 care e la mai vechi și Connected Ride, nu știu cum, care e la mai nou. Da, nu m-am hotărât încă, da, e clar, e util pe autostradă să aveți ceva aici, o hartă, un display, un Waze, o notificare, un orice în față. Care e prima impresie, așa, pe scurt, dacă nu ați văzut tot clipul și a sărit exact până la final aici, la concluzii, măi, este un motiv pentru care motocicleta asta ți-o iei ca să pleci în jurul lumii cu ea. E făcută pentru asta, e clar. Se simte bine și în oraș, mă simt eu bine cu ea și în oraș, dar motocicleta asta e făcută să pleci în jurul lumii cu ea și nimeni nu poate să mă convingă de altceva. Când am ieșit pe autostradă, am simțit-o de când o am de luna octombrie, de 500 și ceva de kilometri, aproape 600. Acum când am ieșit pe autostradă, simt că ea se simți cel mai bine de când e în familia noastră.
e o motocicletă de plecat în jurul lumii cu ea. Clar, asta o descrie cel mai bine. Eu sunt mulțumit de decizia luată. Știu că unii dintre voi nu o să fiți de acord cu mine și vă rog să mergeți jos în comentarii să-mi spuneți de ce exact nu sunteți de acord cu mine. Unii o să fiți și o să mă felicitați din nou și vă mulțumesc în avans pentru felicitările voastre. Întotdeauna o motocicletă nouă pentru cineva trebuie să fie o bucurie pentru comunitatea de motocicliști, deci vă apreciez că vă bucurați pentru mine și vă mulțumesc. Da, cred că e suficient pentru clipul de astăzi, nu? Spuneți și voi. Dacă ați rămas până aici și nu sunteți abonați, am să vă rog... Au, ce timp am dat de asta! De timpul pățesc asta încă nu m-am obișnuit. Dar da, dacă ați rămas până aici și nu sunteți abonați, am să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare. Dacă sunteți abonați, vă mulțumesc foarte frumos că mă ajutați, doar cu sprijinul vostru pot crește canalul ăsta. Și dacă tot sunteți acolo în zona aia de dedesubt, în butoanele alea minunate care se cer apăsate, vă rog apăsați pe ăla de like, vă rog apăsați pe ăla de share către prietenii voștri și puteți să apăsați tastele de pe tastatura voastră ca să formați niște cuvinte cu ele în zona de comentarii și după aia să dați send. Ca să-mi lăsați un comentariu că asta vrea algoritmul. Nu vrea de la mine, de la voi vrea asta. Vrea algoritmul să-i demonstrați că eu merit atâta lucru. Deci vă rog să faceți și asta. De ce să zic până data viitoare, de aici din trafic minunat de Turda, apă, paie și bătaie și asfalt uscat.